Salut! Sunt Runa del Sol și astăzi vreau să vorbim despre importanța unui psiholog, terapeut, consilier de dezvoltare personală și vindecător, ce mai e pe acolo, coach și așa mai departe în propria noastră evoluție și cum să îl alegem. Well, ținând cont de faptul că am o mare experiență în chestia asta, am lucrat cu foarte mulți oameni, adică am fost elevul perfect, studentul perfect pentru asta, fără să particip specific, fără să particip la școli de stat sau așa mai departe. Eu am vrut să fiu, pe lângă autodidact, pe lângă faptul că aveam eu niște talente și m-am trezit eu așa că vreau să experimentez niște lucruri absurde pentru anumiți oameni, din acele lucruri absurde am sărit în a-mi cunoaște propria capacitate, propriile interese și nu mi-a păsat de ce spun ceilalți oameni, nu am vrut să urmez un trend, nu am vrut să urmez ceea ce făceau ceilalți oameni, așa că am devenit autodidact și mi-am căutat profesorul perfect. Profesorii mei au făcut parte din lumea Bucureștiului. Ca și începător, evident, te duci după informație. Ulterior, înțelegi reala valoare a unui spirit care stă în fața ta și poate cu adevărat să-ți transmită informația respectivă. Ce face un consilier de dezvoltare personală? Te face să ajungi la propriile tale răspunsuri. Nu ți le bagă pe gât. Așa că, inspirată de o tiktokeriță care a spus că atunci când nu ai bani, poți să începi prin a te informa de pe internet, lucrurile se pot schimba. Lucrurile se pot schimba cu o singură condiție, ca ființa umană să evolueze. Și mă întorc la etapele mele în care eram elevul perfect. Atunci, pe lângă toate aceste lucruri, am manifestat, cum am spus, mult mai înainte, să întâlnesc, am cerut divinității, pentru că întotdeauna am avut o conexiune specială cu divinitatea, repet, de când m-am născut. Și întotdeauna am fost protejată a unor spirite foarte înalte de când m-am născut. Și nu am venit cu cunoașterea asta din această existență, așa că nu fiți invidioși, ci o am de mii de ani. Ok? Nu fiți invidioși. Asta e, ați făcut 5 ani de facultate. Eu am făcut mii de ani de experiențe și învățări am în spate mult. Și atunci mi-am ascultat propria intuiție și am început să caut, să renunț la metodele clasice de vindecare ale sistemului și să apelez la metode alternative. Ceea ce am învățat din acea perioadă, eu nu mai practic în momentul de față Reiki, dar ceea ce am învățat în acea perioadă este foarte prețios. Foarte prețios. Primul rând m-am vindecat de o boală mortală. Da. Apoi am mai avut și alte afecțiuni. Mi se întâmpla în acea perioadă să mi se strice pe rând toate organele și să trebuiască să învăț. Iar ce metodă de învățare am descoperit a fost comparabilă cu ceea ce promovează în ziua de astăzi cum se numește? Noua medicină germanică. Practic așa se numește școala care merge într-un paralelat sau e paralel interdimensional, nu știu, cu medicina alopată. Și de-a lungul timpului am fost crescută cu plante și nu sunt dispusă, decât în cazuri extrem de grave sau extreme,
să folosesc medicina alopată. Nu o neg, nu contest, nu mă interesează, sistemul meu este construit de către mine, eu știu ce am făcut cu mine, eu știu ce fac cu mine și eu știu cum să mă vindec și ce substanțe să acceptă corpul meu și cum a fost creat sistemul imunitar. Ok, sunt autodidact. Bun. Asta a fost începutul incursiunii mele de 10 ani de zile continuu în lumea cursurilor, trainingurilor, workshopurilor și tot ce se mănâncă pe pâine legat de vindecare, psihologie și spiritualitate. Ceea ce am învățat în acea perioadă este că nu doar informația este importantă la un trainer, la un om care te susține, care te ajută, te ghidează, te ajută să te vindeci, da? Repet, vindecarea vine din propriul tău sistem, nu vine din afară, dar de ce este important să-ți alegi un trainer cu care să rezonezi, să simți o chemare, să știi că cu acel om tu dorești să colaborezi, să lucrezi, nu doar să te iei după informația sau stilul lui de prezentare. Este foarte important pentru că oamenii joacă mima foarte bine în ziua de astăzi și îmi cer scuze colegilor mei pentru ceea ce voi spune acum, dar ăsta este purul adevăr, iar eu sunt omul adevărului. Nu o diplomă te face să ajungi să poți cu adevărat să te numești maestru, deci mi se pare așa un titlu foarte pompos, sau profesor, ci propria ta dezvoltare, propriul tău curs prin viață. Tot ceea ce tu înveți într-un curs trebuie neapărat să începi să-l aplici. Adică nici măcar nu pierzi timpul, nu stai, trebuie să-l aplici acum, dar îți alăți diplomele pe net ca fiind un mare nu știu ce. Ok, sau dacă nu și practici acele lucruri pe tine în primul rând, nu doar cu clienții, pentru că, da, e important să ai și clienți, dar uite, eu de exemplu nu am putut să lucrez cu atât de mulți oameni până când eu nu m-am simțit coaptă, pregătită să vorbesc în adevărul meu, în cunoașterea mea și să știu ce anume să folosesc din paleta aia mea internă. Ce să folosesc? Rațiunea, cunoașterea pe baza memoriei, intuiția, capacitățile mele spirituale, ce anume să folosesc în acel moment ca să pot să susțin evoluția sau să ajut evoluția unui om. Și am înțeles că tot ceea ce m-a impresionat pe mine în acei 10 ani de zile au fost nivelurile înalte de energie, adică oamenii care într-adevăr aveau cunoașterea aceea, cum să zic eu, înglobată în sistemul lor la nivel energetic. Adică acei oameni eu îi percepeam ca biloaște de lumină umblătoare, lumina este tot informație, și când vorbeau, ei vorbeau din intuiție mai mult, nu doar din cunoașterea memorată. Acum, fiecare are darul lui, fiecare are skill-ul lui. Sunt sigură că sunt oameni extraordinari cu care poți să colaborezi, sunt trainer, coacheri, consilieri de dezvoltare personală, la fel ca și mine, care te pot ghida extraordinar și cu care vei rezona pe nivelul evoluției tale. Pentru că poate nu ești pregătit să ajungi la un trainer care are un nivel foarte dezvoltat spiritual. Poate tu ai nevoie să mai treci pe la niște oameni cu care să ai anumite experiențe de înțelegere și cunoaștere
și să-ți faci propriile tale experiențe în existență, ca apoi să ajungi să colaborezi cu un om care a căpătat o valoare imensă în cunoașterea lui, da? Și simpla lui prezență deschide căi de comunicare atât cu divinitatea și de ghidare în evoluția ta. Da? Concluzia? Concluzia este că nu tot ceea ce se prezintă extraordinar, nu tot ceea ce este perfect fardat sau decorul perfect, nu tot ceea ce are diplomele, zeci de mii de nu știu ce chestii, este cu adevărat competent. Și din cei rămași care sunt competenți, e posibil să ai surpriza să te lovești de propriile proiecții sau de propriile judecăți în a alege un om care să te ghideze cu adevărat. Ascultă-ți intuiția. Nu te lua după ce crezi tu. Apasă pe clopoțel să știi când mai discutăm despre tematici de genul acesta. Te-am pupat și numai bine.